Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit la o nouă etalare pentru energia momentului prezent. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Sper că sunteți toți bine. Ce mai faceți? Îmi răspundeți în comentarii. Le citesc, apuc să răspund mai greu, pentru că așa este viața în acest moment, plină de provocări. Și cea mai recentă este aceea că astăzi m-am apucat să editez ce clipuri apucasem să filmez pentru Zodi și mi-am dat seama că, din greșeală, mi-a mai rămas doar unul din câte am filmat. Bine ați venit la Mercur retrograd. O voi lua de la început, când permite cerul, când vrea viața asta să se liniștească puțin. M-am enervat eu puțin așa. Împărtășesc din experiența mea și din experiența mea de lucru cu voi ce am înțeles până acum. Nu am nici adevărul absolut, nici nu le știu pe toate. În fiecare zi îmi dau seama că cu cât știu mai mult, cu atât nu știu nimic, pentru că mi-apar alte semne de întrebare. Un lucru este cert. Mă aflu aici pentru că învăț. Cine rezonează este binevenit în tribul celor care vor să înțeleagă ce se întâmplă cu ei înșiși, cu viața, de ce se întâmplă lucrurile sub o formă sau alta și cum pot face să iasă din buclă. Așadar, să trecem la energia zilei cu toată liniștea din lume, să vedem pentru voi ce mesaje mai apar. Pentru că relațiile sunt zguduite din foarte multe motive, pentru că nu au la bază iubire adevărată. Iubirea adevărată este de sine și de aproape la nivel necondiționat. Nu avem de împărțit nimic cu nimeni. Planul terestru aici sub dom este în dualitate și apoi noi în relațiile noastre de fapt căutăm să ne întregim pe noi. Vedem în partenerul nostru bucăți din noi pierdute, bucăți limitate, șterse, reprimate în copilărie și apoi spunem te iubesc, nu, ne iubim de fapt și ne căutăm pe noi o viață întreagă și partenerul nu face decât să ne oglindească. Ne dăm seama că tot singuri ne regăsim și că nu suntem fericiți și începe lupta. Ia să vedem lupta pentru ce. Din nou, cine rezonează cu mine, vă îmbrățișez cu drag, vă îmbrățișez pe toți de fapt sau accept pur și simplu că sunt aici, că sunteți aici și că suntem parte dintr-un întreg. Să ne deschidem mintea, exact asta spuneam și eu mai devreme că este important. Să dăm o pagină nouă, chiar dacă avem o lacrimă aici, o pagină către cunoașterea noastră. Și aici avem inima materiei. Noi suntem inima materiei. Inima noastră este vie în materie, prin apa cosmică și focul cosmic. Să ne deschidem mintea, să înlocuim tiparele vechi cu noul care există, să ne adaptăm, pentru că suntem o specie adaptabilă și flexibilă, să lăsăm dragostea să ne ghideze calea și să lăsăm dragostea să ne ghideze de acum înainte. Cu Pluton vărsător, ori ajungem roboți, ori ne trezim și suntem toți egali, fără războaie, fără luptă de orgoliu, fără care pe care. Și mai avem aici să ne aliniem drumul minții, aș putea spune, drumul în materie cu inima, pentru că doar inima este cea care contează. De ce spun asta? Rațiunea ne ajută, ne ține în siguranță, însă inima este emoția care ne poartă, ori apa este în mișcare. De unde energia? Apa reprezintă emoția. Ăsta este mesajul pentru voi astăzi. Cine îl înțelege, îl înțelege. În relații, planul material și planul emoțional spiritual. Da, canalul este unul de tarot, dar este unul de
Vindecare. Este unul care are cunoaștere. Nu vă spun doar dacă se întoarce X sau Y, vă spun atât cât văd, cât pot, cât înțeleg dacă se întoarce sau nu și de ce se întâmplă niște lucruri, pentru ca voi să vă luați înapoi puterea și să acționați după bunul vostru plac. Tarotul descrie prezentul, planul de conștiință pe care ne aflăm și ne dezvăluie exact ce se petrece cu noi. Dar puterea este la noi, liberul arbitru este la noi. În planul relațiilor, înalta preoteasă, 10 de monede, 6 de monede, 3 de monede. Totul despre familie, ceva ce are legătură cu familia voastră va ieși la iveală. Văd aici pentru cei care sunteți căsătoriți sau într-o relație stabilă că lucrurile vor evolua mai mult ca niciodată acum sau începând de acum pe sezonul Taurului sau cel puțin când va ieși Mercur din retrogradare către un drum mai lin, către stabilitate. Pentru alții dintre voi vă preocupați și nu știți ce să faceți pentru a vă readuce stabilitatea și echilibrul în familie. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fi cunoscut pe cineva în cercul de prieteni sau la serviciu care să vă fie atras unul la unul magnetic așa, pur și simplu, prin hormonii oglindirii, să vă fi regăsit foarte mult în această persoană, să vi se pară că semănați foarte mult și să vă întrebați care este statutul lui actual sau al ei, dacă are sau nu familie. Pentru cei care sunteți singuri, puteți acum, printr-o sarcină administrativă pe care o aveți de făcut sau printr-o acțiune pe care voi o întreprindeți la nivel administrativ de rutină în afara casei, să întâlniți pe cineva care să vă ofere o mână de ajutor și cu care să ajungeți să vă împrieteniți și să legați o frumoasă prietenie care mai apoi să se transforme într-o relație stabilă. Dar la nivel de prietenie, la nivel de lucruri concrete, poate prin vecine există cineva care a pus ochii pe voi. Pentru alții dintre voi, pentru aceia dintre voi care sunteți separați, văd aici că persoana la care vă gândiți voi acum este plecată cumva în interes de serviciu sau în căutarea afirmării la nivel material. Pentru alții dintre voi să știți că cineva în acest moment se întoarce cu picioarele pe pământ, în planul fizic, în planul concret și are un tip de conștientizare, de înțelegere, cum că voi sunteți jumătatea lor mai bună, știți cum se spune. S-au auzit niște sunete mai devreme, îmi cer scuze dacă le-ați auzit, m-au deranjat. Este monitorul pe care o urmăresc pe fetița mea când doarme. Alte monede, din nou 4 de monede. Unii dintre voi simțiți o tensiune, un blocaj la nivel de familie, la nivel de relație. Este ceva karmic aici, sunteți prinși într-un cerc karmic din care lucrurile, să spunem că oricât de mult ați încercat voi să le faceți să se miște înainte, nu mișcați decât bolovanul la deal precum Sisif. Este ceea ce este și cam atât se poate stoarce de aici, din relația aceasta. Este zidul în față. Pentru alții dintre voi puteți să faceți un pas înapoi, să ieșiți din convingerea pe care o aveți acum că lucrurile funcționează sau nu și să vă echilibrați puțin, pentru că dacă faceți un pas înainte, dacă vedeți lucrurile mai clar, mai concret, poate să vă puneți puțin și în locul celuilalt cu 6 de monede aici, ajungeți la fericire, ajungeți la maturitate, ajungeți la înțelegere. Avem 8 de spade și cavalerul de spade. Unii dintre voi nu vorbiți, nu comunicați și acest lucru vă doare foarte tare, în mod evident. Pentru alții dintre voi cineva a închis realmente ușa în comunicarea cu voi sau în relația cu voi, sau poate voi sunteți aceștia care ați hotărât clar să vă deschideți către vindecare, către o viață mai bună, să porniți la un nou drum, să dați o filă, să întoarceți o filă din cartea vieții voastre și să vă urmați drumul, pentru că știți că undeva acolo vă așteaptă calea, da? Luceafărul este în față. Pentru alții dintre voi aveți de a face cu cineva foarte închis, foarte încăpățânat, foarte fricos, da? Și foarte rigid, care face doar așa cum dorește. Și acest lucru nu este în egalitate, nu este balanța înclinată în favoarea amândorura. Deci este aici o tensiune foarte mare și la nivel verbal. Pajul de monede. Există șanse să aduceți cumva situația în echilibru, dar este nevoie de o intenție foarte clară, foarte spirituală aici, de o comunicare clară, de o comunicare concisă.
Pajul de spade din nou. Nu este din nou. Pajul de spade. Cineva vă urmărește sau voi sunteți cu ochii pe cineva, pe un rezultat. Dacă vă trasați intențiile cu acest paj de monede aici, și va fi un lucru foarte bun să o faceți în luna mai, pentru că vom avea o lună nouă în Taur, cum este cartea aceasta, pe 19 mai va fi o lună nouă în Taur, care spune clar, concret ce-mi doresc, acum clar, concret, palpabil să ating. Veți putea să manifestați, însă vedeți cumva în spate ce emoție vă împinge către manifestarea aceasta, ce emoție vă mai ține, să spunem, pe canalele de YouTube, să vedeți ce face persoana aceasta, pentru că ceva nu este în regulă, adică odată cineva plecat, foarte greu se întoarce, foarte greu se întoarce. Aici este karmă, aici sunt niște efecte care au niște cauze profunde, trebuie discutat și mers foarte puternic pe rădăcină înapoi. 4 de monede este rădăcina, baza, magicianul. Unii dintre voi foarte specific, cineva vă spionează, nu în sensul rău, cineva este cu ochii pe voi, ar vrea, știe că v-a greșit, v-ar fi ales pe voi de soț, de soție, v-ar fi ales pe voi ca persoană în viața lor, ceva s-a întâmplat aici, s-ar putea să fie căsătorit, să fie ales pe altcineva și acum să vă privească de la distanță și să-și dorească să se întoarcă sau își doresc să vă fie ales pe voi și nu alegerea pe care au făcut-o acum. Avem 8 de cupe. 8 de cupe spune un drum, o depărtare, sunteți la drum, sunteți la depărtare sau cineva pleacă, cineva a plecat și rămâne plecat sau o hotărâre care se ia acum să lăsați în urmă toate aceste lucruri care nu mai funcționează. Luna. Unii dintre voi ieșiți dintr-un trio amoros, pentru că am și 3 de monede aici, părăsiți această situație și într-adevăr dați o pagină mai departe și mergeți pe drumul vostru. Alții dintre voi veți afla niște lucruri care vă pun puțin pe gânduri și veți sta așa să cugetați ce vreau să fac de acum înainte. Merit mai mult? Și avem faetonul. Veți merge înainte. Unii dintre voi către steaua voastră, către rezultatul vostru, către visul vostru, iar alții dintre voi către o altă viață. Către o altă viață. Vreau aici o carte. Cu ce are legătură aici această energie? Cu timpul. Unii dintre voi alege să vă vindecați, iar pentru alții dintre voi se închide acest ciclu al așteptării și în sfârșit puteți avea o concluzie. Fie stânga, fie dreapta, fie împreună, fie separat, dar veți ști. Pentru că este timpul să știți. Ce vreți să faceți și către ce vă îndreptați. Pe plan material, împărăteasa, bun, regele de monede, temperanța și 7 de monede. Unii dintre voi așteptați. Așteptați o promovare care mai durează puțin și se întâmplă. Aici este Venus în Gemeni care spune bani, bani, bani. Venus care este planeta care guvernează cartea împărăteasa în casa 3, în casa Gemenilor, da? Venus în Gemeni. Atrag în viața mea ceea ce merit. Atenție că dacă sunteți închiși în acest moment, aveți teamă, frică și așa mai departe, materializați cine sunteți. Teamă de bani, materializați mai multă teamă de bani. Dacă vă deschideți și înțelegeți că lucrurile curg fluid, că banii urmează un circuit pe care poate voi l-ați blocat, atunci îl puteți debloca. Vin bani către voi, dar știți cum vin bani către voi? Voi primiți la poștă o factură și citiți acolo 1000, dar n-ați citit bine. De fapt era 100 și când voi vă pregătiți să plătiți 1000, vă dați seama că este mai puțin. Ceva de genul acesta, adică vin niște bani, poate nu vă pică din cer, dar cumva vă dați seama că aveți mai mici cheltuielile decât v-ați fi imaginat voi, pentru unii dintre voi. Patru de bâte, unii dintre voi ocupați o nouă poziție, pentru foarte mulți dintre voi, să știți aici, dacă vă doriți un serviciu nou, puteți să-l obțineți. Aveți un parteneriat, semnați un parteneriat, data de 14 este Mercur din retrogradare, ca temperanța, abia atunci puteți să vă gândiți serios să aplicați pentru o poziție nouă de serviciu sau atunci este recomandat
astrologic să semnați un contract nou. Dacă îl semnați înainte, să știți că veți avea multe lucruri, multe incertitudini, nu veți ști exact ce să negociați. Ieșiți din această perioadă de consumare, văd că sunteți foarte obosiți, dar iată regele de monede din nou. De acum înainte veți ști pentru ce munciți și pentru ce depuneți un efort. Până acum parcă ați depus un efort în aer, v-ați luptat cu morile de vânt, ați mers împotriva curentului. Pe planul emoțional, 3 de bâte, regele de spade, împăratul și nebunul. Și aveți împăratul și împărăteasa. Este o energie foarte bună pentru că atrageți un nou început, din nou. O nouă pagină. O nouă pagină. Deschideți mintea și ieși din această stare de înghețare. Planuri. Deci pe plan emoțional aveți niște așteptări pe care cineva nu vi le-a îndeplinit și atunci este momentul să vi le îndepliniți singuri. Fie apelați la iubirea de sine, fie spuneți ce aveți de spus și dați pagina și încheiați capitolul acesta pentru că este doar un capitol. Fie pentru unii dintre voi, voi sunteți cei care ați păstrat tăcerea și atunci cineva vine peste voi și vă spune: bună, trebuie să stăm de vorbă. Știți, acest trebuie să stăm de vorbă este pentru, mai ales pentru bărbați, parul pe picioare ar fugi. La nivel medical aici, văd că faceți o vizită la un medic, poate unii dintre voi, dar că acel medic are o soluție foarte bună pentru voi, că vă vindecați de ceva. Ceva legat de migrene aici, pentru că vorbim despre aer, băz, intelect, mercur, gândire, s-ar putea unii să mergeți la CT-uri, chestii de genul acesta, pentru sinusuri, ochii, nas, urechi, alții dintre voi la partea de stomatologie, de dantură, dar aici văd o punguță. Fie faceți un credit sau aveți nevoie de niște bani și veți reuși să duceți la capăt ce vă doriți voi aici și să vă faceți dantura, așa încet, încet. Regele de spade ce face aici? Da, căutați niște soluții medicale, dar veți găsi sau așteptați niște bani. Aveți nevoie și de odihnă unii dintre voi aici sau așteptați o persoană de la drum și iată moartea, transformarea. Dacă aveți provocări pe partea materială, să știți că le veți rezolva. Vi se recomandă odihnă de la mijloc sau aveți nevoie, aveți probleme aici la coloană, la nervul sciatic. Alții dintre voi, domnilor, atenție, nu știu, poate vă știți pe la prostată sau chestii de genul acesta, este pe cât se poate de real. Scorpionul guvernează tot ce are legătură cu partea genitală. Pentru cei care aveți nevoie de intervenție la stomatologie, ceva măsea de minte sau aveți de făcut probabil ceva intervenție mai complicată, dar veți rezolva și acest aspect. O carte ca și energie generală sau 2 sau 3 sau cum îmi vine. Asta. Macrocosmos. Se întâmplă niște lucruri la nivel înalt care au ca scop final evoluția voastră, creșterea voastră, paza voastră, bunăstarea voastră și motivația. Veți avea motivație să rezolvați absolut tot ceea ce se întâmplă aici. Este un ceas cosmic care vă spune: acum, fă alegerea, iubește-te, mergi mai departe, ce alegi? Iubirea. Iubirea. Iubirea este totul. Iubirea de tot și de toate. Bucură-te de viață. Unii nu se mai trezesc. Unii vor pantofi. Noi. Alții vor pantofi pentru că sunt desculți și alții vor picioare. Iubirea. O pană. O soluție foarte ușoară, o soluție bună vine către voi. Treceți ca peștele prin apă, printr-o provocare, veți reuși. Stabilitate. La nivel de relație vă stabilizați. Nu vă spun că vine nimeni neapărat înapoi, vă spun că vă veți simți foarte bine. Iubire de sine mai poate fi aici sau într-adevăr cineva vine, este atras de puterea voastră magnetică. Un leu avem aici. O rădăcină, cineva din trecut poate veni către voi, cineva puternic.
Cineva care v-a ispitit cu multă vorbă dulce anterior, iată 2 rădăcini. Sunteți ușor diferiți, dar în egală măsură vă asemănați și foarte bine. Doamnelor, veți radia de frumusețe sau vă simțiți foarte bine, un miracol. Se schimbă o situație, scăpați de un stres. Această broscuță ne urmărește de ceva vreme, este un simbol al racului. Marte acela din rac spune calm. Un noroc la niște bănuți, după cum spuneam. O aliniere cosmică aici care are legătură cu credința. Întorceți-vă la credință, nu vă spun la care, ci doar la bucuria de a trăi. Nici nu vă spun, vă recomand. Un fluture și niște aripi de înger, o inimă. Se întâmplă ceva la nivel de relație pentru voi sau vă simțiți voi pur și simplu mai bine. Am ca semn aici Gemeni. Mercur acesta în Taur ne dă bătăi de cap. Se îmbunătățește comunicarea. Un talisman de noroc din nou și la inițiale am PP, R, N, B, A, L, bani. Vin niște bani din PR. PR, fie PR dacă lucrați în relații publice, fie vă vin niște bani din online. Păr. Dacă suferiți de dermatită sau chestii ceva de genul acesta, vedeți că este pe fond de stres, aveți o alergie. Deci dermatita seboreic are o alergie internă. Proteina din lapte poate fi. Partaj mai poate fi aici. Rezolvați ceva. Se împart niște lucruri în mod egal pentru unii dintre voi. Bar. Veți ieși undeva cu cine vă doriți voi. Sau poate sunteți invitați la o petrecere unde vă veți simți extraordinar de bine. Unii dintre voi să știți că veți deveni părinți sau este ceva legat de copiii voștri acum care vă ține pe jar, așa, aveți nopți albe, cum am avut și eu. Rană, atenție la răni, atenție la, s-a auzit și monitorul, tableta, atenție la răni la picioare. Atenție! Somn. Aveți nevoie de odihnă, dar în egală măsură să vă și treziți. Cineva vă ține în brațe aici, pe unii dintre voi. La nas, la sinusuri, atenție la ceva sau la răceli. Atenție la mașina. Unii dintre voi vreți să vă schimbați mașina sau dacă vreți să vă cumpărați un aparat electrocasnic, puteți să o faceți, dar fiți atenți la discounturi, pentru că există, sau fiți atenți la garanție. Cineva vă oglindește, vedeți? Vă oglindește aici. Și cam atât, dragii mei. Vă mulțumesc tare mult, vă îmbrățișez cu drag, să fiți bine pe data viitoare. Pa, pa!